Ok, salutare tuturor, împreună cu băiatul care nu s-a auzit data trecută, filmăm IQ. Așteaptă-mă și pe mine puțin să te dau mai tare ca să te audă lumea de data asta. Care e? Skype Gamer? Eu dau pe amândouă Skype-uri. Ok, hai, gata, hai boss, să le omorâm. Sper să te auzi data asta. Mamă, chiar, la mine chiar te auzi și faci timpanul, că am și căștile în urechi. Bă, al meu se blochează. Gata. Roagă-te la Dumnezeu ca să-ți ia viață. Bă, dar... hai în altă parte, că mai sunt și alți monștri de level mai mari ca... slime-uri! Știu locul ăsta, știu, îmi plac slime-urile astea de omorât. Nu știu, level 1. Adică abilități? Am până la 4 abilitate. Eu am fugit. Eu fug de tine că ești gay. Eu fug de tine că ești gay. Am ajuns la portale. Aici nu-mi place, bă. Nu veni după mine. Dacă te duci în portalele alea, te dă într-o dimensiune cu aia de level 25. Dar eu nu vreau la aia de level 25, eu plec. Da, și eu mă puteam acolo. Dar nu merge la mine. Gata. Da. Bă, știi ce e jos acolo? E un slime imens cu viață 1000 și ceva. Am încercat că la levelul ăsta, la level 5, cu un prieten care avea level 3, am încercat să îl bătem. Și dacă lumea nu știați, mi-a spart contul. Sau cred că mi-am uitat contul. Poate nu la sigur, da. Uitat-o? Da. Contul poate da. Da, bravo. Ai făcut level up? Tu ai scutul meu. Ia uite, ai un scut acolo. Când te faci jos, te văd jos cu un scut. Ce cască ulful ăla. Aoleu, dar mor, viață. Ok, gata. Mă dădeam eu mare, bă, că ăsta nu îmi dau, bă, viață. Trebuie să... eu sunt șmecher, bă. Nu rost să-mi regenerez viața. Da, acum trebuie să mă regenerez. Zici că murim. Pa! Ți-ai și regenerat-o? Eu atac ulful! Ăsta un magician care dă viață. Healer am jucat mereu. Am avut odată soarele ăla. Dar eu cred că sabia ta e mai bună. Vrei heal? I-am dat și lui ăla heal. Firea de el să fie. Invită-l dacă vrea. Super bun el ale. Dar uite ce sabie are. Hai, nu, cu ăsta să dăm toți. Invită-l.
Ah, e aici. Aha, șmecher așa. De ce? Că nici eu nu știu. Eu nu știu. Da. Ah! Stai puțin. Fac și eu rang 2 acum. Trebuie să-mi bag și eu e-mail. Trebuie să intru și eu pe e-mail, că n-am mai intrat de mult. Și pe mine nu mă bate. Știu că te bate, că am dat să-ți dau heal și ai viață 100. Amândoi în același timp. A venit Cristian înapoi. Dar Cristian ne poate da și el heal. Că el e ca mine. Bă, da, mă ajută casca asta pe ochi, pe gură, pe... Ah, ok. Healer, sunt healer. Nu știu, eu mă teleportez la el. Oh my fucking god, a plecat și el a plecat. Ha! Unde sunteți? Stai puțin că... Și eu, dar e greu să-l bați. Eu cu un prieten, Mama, ăsta a încercat să-l bată. Ajutor! Nu, am murit! Eu am murit. Se întâmplă ceva dacă mori? Cred că se întâmplă ceva. Ce? Și el o are? Hei, unde ați plecat? Unde ai plecat tu, pihniche? Și mie îmi place în cimitir. Îmi place să omor ăsta. Unde ești? Te-ai dus mai în față, da. Unde ești? Ești în mormântul ăla? Eu sunt în cimitir. Bă, Cristian, cred că e român, nu? Nici eu. Și eu. Am și uitat că filmez. M-am obișnuit cu lagul și de asta. Iau quest de la moartea. Dar uite ce quest iau. Quest pe care primesc 0 gold, 0 XP. Futu-vă în gură de proști. Să vă fut. De mama, să vină mama voastră în cameră să vă dea cu cureaua peste cur. Nu am zis nimic. L-am văzut pe Cristian. Nu, l-am bat caracatița aia de... Am atacat caracatița aia de level 25. No! De ce vrei să faci să vorbești? O să mă bag și eu după ce termin filmul. Da, Cristian ăsta tot fuge. Am găsit un liliac. De level 10. Și nu mi-am făcut viața, fac. Viață, repede, viață, revive, n-am viață. De la ce? De la Facebook?